Găsim apoi pe Duhul Sfânt la Isaia dus cu cleștele la gură cu cărbune de foc, simbolul Euharistiei. Iată s-a atins de buzele tale, păcatele tale dacă le va curăți, vai mie păcătosului, spune Isaia, cum una ca aceasta, clește Dumnezeu să atingă de buzele mele, pentru că el s-a umplut de înțelepciune și a început să prorocească, să vorbească. După ce ajungem de acum în lumea pregătitoare de venirea lui Mesia, toți prorocii Vechiului Testament vorbesc de protoevanghelia dintr-un început, când după ce i-a spus bărbatului să sus în palmă și să transpiri mâncându-ți pâinea, s-a întors și către femeie și i-a dat și eu binecuvântare. Tu vei zdrobi capul șarpelui. Ei, zdrobirea acestui cap al șarpelui, a diavolului, s-a făcut în timp de 5508 ani.